Salutare tuturor! M-am gândit astăzi să vă arăt câteva produse pe care eu mi le-am comandat de curând, însă nu am reușit să vi le arăt până în acest moment, așa că rămâneți alături de mine ca să aflați despre ce este vorba. Vreau să vă prezint acest goblen, care se numește Lacul Lebedelor. Eu am comandat atât modelul imprimat cât și pe cel cu diagramă. Aceasta este varianta cu pânza imprimată, iar aceasta este varianta cu diagramă. V-am mai prezentat un model de goblen care este la fel în ambele variante, și cu pânza imprimată și cu diagramă. Inițial mi-am achiziționat varianta cu pânza imprimată, însă mi-am dat seama că în anumite momente am dificultăți în a putea potrivi culorile și am spus că vreau să încerc și varianta cu diagramă, să văd dacă într-adevăr îmi este util și dacă mă ajută să pot să cos mai bine și mai corect acele culori. Am această variantă de goblen și în varianta cu modelul imprimat și în varianta cu diagramă, la fel și la acesta, numai că sunt firme diferite. Și din start diferența ar fi de pânză. De exemplu, la pânza aceasta se vede că ochiurile sunt mult mai mici față de pânza aceasta. Deci din start îmi va fi mult mai ușor să o cos pe aceasta, pentru că văd mult mai bine și culorile și ochiurile. La aceasta voi munci mai mult, pentru că într-adevăr pânza este foarte măruntă, cred că este cea mai măruntă pe care eu o am și pe care eu am văzut-o până în acest moment. Dar ca să putem să deosebim aceste culori, e adevărat că uneori mai avem nevoie și de puțin ajutor. De aceea mi-am achiziționat modelul cu diagramă. Dar nu este imposibil de cusut. Nu știu să vă zic exact când voi reuși să cos aceste kituri, pentru că este clar că durează foarte mult timp, dar sunt niște kituri foarte frumoase, sunt interesante, voi avea destul de multe provocări să le cos și satisfacția va fi foarte mare la finalul lucrului. Dacă doriți să aflați ceva despre aceste kituri, vă rog să-mi spuneți, vă voi răspunde la întrebările voastre. Sunt kituri pe care le puteți găsi și în mercerii, deci nu este nimic exclusiv online. Aceasta am cumpărat-o dintr-o mercerie de la mine din oraș. Acestea eu le-am comandat de pe internet, deci se pot comanda și de acolo și de acolo. Depinde de unde vă este vouă mai ușor. De găsit le găsiți, asta este clar, foarte ușor, sunt la îndemână, sunt kituri populare. Nu știu cum vor arăta la final aceste kituri, dar sunt convinsă că diferența foarte mare nu are cum să fie. La momentul potrivit vă voi arăta la fiecare despre ce este vorba. Ambele kituri sunt identice, nu vedem nicio diferență între cele două, însă la pânza cu modelul imprimat, bineînțeles că noi va trebui să urmărim aceste culori care sunt pe pânză, iar aici, la cea cu diagramă, va trebui să potrivim fiecare simbol pe pânză, în așa fel încât să se creeze modelul în timp ce noi coasem. Am zis că dacă tot îmi comand cele două kituri, să mai iau ceva ce mi-a plăcut mie foarte mult, acest goblen numit Fregata în furtună. Este un kit cu diagramă. Mi-am luat modelul cu diagramă pentru că am observat așa cum sunt culorile redate pe acest model și am vrut să fie cât mai fidel cusut, așa că am ales această variantă, pentru că mi-a plăcut foarte mult acea felicitare de Paște pe care eu am primit-o cadou la una dintre comenzile mele. Am zis să mai achiziționez și alte modele, așa că mi-am mai luat câte ceva și vi le arăt imediat. Aceste două felicitări sunt
identice cu cea pe care eu deja am cusut-o, și anume felicitarea de Paște, numai că acestea sunt pentru alte sărbători. Aceasta este cu un motiv pentru sărbătorile de Crăciun, iar aceasta este pentru sărbătoarea Valentine's Day. Eu am zis să iau modele diferite, bineînțeles că erau mult mai multe, o varietate foarte mare de modele. Am ales și eu un mare ce am considerat că îmi place, să zic puțin mai mult, dar toate sunt foarte frumoase, le-aș scoase pe toate. Avem în set, bineînțeles, tot ce ne trebuie pentru a crea felicitarea, exact ca la cealaltă. Deja știți în mare ce se regăsește în acest kit. Am mai comandat eu un semn de carte și aceste mărțișoare. Sunt niște seturi care mie mi-au atras atenția și am zis că trebuie neapărat să încerc, tocmai pentru că vreau diversitate și vreau să am cât mai multe modele testate și să am experiențe diverse. Este și un mod de a mă relaxa, pentru că în ultima perioadă am simțit nevoia să am proiecte micuțe. Nu am foarte mult timp la dispoziție să cos proiecte mari, sunt ocupată și cu lucrarea de gradul 1 și acolo trebuie să stau să scriu foarte mult, să citesc, așa că am zis când vreau să mă relaxez am nevoie de niște proiecte micuțe. Am desfăcut aceste kituri ca să le puteți vedea și voi mai îndeaproape. Fiecare kit conține tot ce este necesar pentru a putea coase. Pentru acest semn de carte este această pânză. Văd că este diferită față de ceea ce eu am văzut până acum, dar seamănă foarte mult cu pânza de tip etamină. Cred că este o pânză etamină, dar ceva mai diferit, deosebit față de ce am văzut eu până în acest moment, că văd că aceste fire sunt țesute puțin diferit. Este puțin deasă. Avem și ac aici. Văd că este un ac puțin ascuțit. Și este destul de lung acest semn de carte, văd. Așa. Pun acul aici la loc să fie aici. Am primit și instrucțiunile de lucru. Sunt utile pentru că eu de fiecare dată, înainte de a mă apuca să cos, le citesc. Indiferent că sunt și lucruri pe care eu deja le cunosc, eu recitesc, pentru că la fiecare kit mai sunt diferențe. Unele kituri se spală, altele nu se spală. La unele avem nevoie de anumite sfaturi de lucru în funcție de firul, de pânza pe care le avem. Pe kit nu era menționat, însă în instrucțiuni se spune că acest kit se coase în punct în cruciuliță, punct în cruce. Ne arată și cum să coasem acest punct, deci este foarte bine. De obicei când comandăm aceste produse, pentru că eu le-am comandat online, acolo unde avem descrierea produsului, ne este menționat și punctul cu care se coase fiecare kit și alte mențiuni pe care noi trebuie să le cunoaștem înainte de a cumpăra un anumit produs. În acest kit avem doar două culori. Pânza este deja surfilată, nu mai trebuie să o surfilez eu. Uitați, un alt mod de a putea petrece timpul și de a coase un lucru care să ne rămână și pe care să putem să-l folosim și, din nou, pe care să reușim să-l facem și cadou dacă dorim. Ceva ce se poate coase foarte rapid. Chiar este o idee minunată. Aceste două kituri diferă doar prin imaginea pe care noi o avem pe pânză, însă ele sunt la fel. Avem aceleași componente. Avem această felicitare de carton cu această deschizătură. Este și acest autocolant.
pe care eu l-am lipit și cu bandă dublu adezivă pentru că nu ținea foarte bine pânza. Față avem aici de cusut ac și instrucțiunile. Bineînțeles, la final, cel mai important lucru, această pânză. În kit avem și acest plic pentru a putea să punem felicitarea la final. La fel este și aceasta. Avem pânza, instrucțiunile, acul, ața, autocolantul și această felicitare din carton cu deschizătura. Fiecare felicitare, bineînțeles că are această deschizătură în funcție de model. Foarte frumoase și acestea. Erau mult mai multe modele, eu a trebuit să-mi aleg doar două și mi-am ales în funcție de aceste două sărbători care mie mi s-au părut relevante și am zis să fie diferite. Dar erau mult mai multe variante acolo de comandat. Încă un kit pe care eu l-am comandat și mi s-a părut super interesant a fost acest kit cu mărțișoare. N-am văzut până în acest moment așa ceva, clar că este ceva inedit. În acest kit sunt 10 modele diferite, 10 mărțișoare diferite, avem numărul de culori 20. Bineînțeles că fiecare culoare se poate regăsi în mai multe modele, dar în total sunt 20 de culori. Deci avem 20 de mulineuri cu ață. Pânza este la fel ca cea de la semnul de carte, este identică, la fel este surfilată pe margine, este același tip de pânză. Singurele kituri unde coasem cu punct de goblen sunt acestea, felicitările. Celelalte două sunt cu punct în cruciuliță. Este bine că în aceste instrucțiuni de lucru ni se menționează tot ce avem de făcut, fiecare pas, fiecare componentă a acestui kit. Menționează aici că se folosesc 2 fire din cele 6. Acesta este un lucru bun. Vreau doar să vedeți ce conține acest kit și fiecare kit în parte ce conține. Și după aceea, când eu voi coase aceste kituri, o să vă arăt în detaliu și o să vă prezint la fiecare și instrucțiunile și ce anume ni se cere. Avem aceste cartonașe unde putem noi să punem fiecare model și să așezăm în acest plastic. Avem și șnurulețele pentru mărțișor. Ce să mai, sunt foarte, foarte frumoase și interesante. De-abia aștept să le cos. V-am prezentat aceste kituri. Acum să vă spun și motivul pentru care mi-am comandat goblenul Lacul Lebedelor. V-am mai povestit că am cusut niște goblenuri pentru o verișoară, Violeta, pe care o salut pe această cale pentru că știu că mă urmărește și apreciază foarte mult ceea ce fac. Pentru că iubește foarte, foarte mult goblenurile, are în casă foarte multe goblenuri, multe dintre ele le-a cusut mama ei, dar sunt doar modele pe pânză imprimată și mai sunt și câteva pe care ea le-a cumpărat. Când am fost pe la ea, mi-a arătat un goblen pe care mama ei l-a cusut parțial. Acel goblen stătea acolo, mi l-a arătat, iar eu i-am promis că o să-l cos în continuare, o să-l termin. Dar m-am lovit de o anumită problemă. Când am vrut să încep să cos acest goblen, mi-am dat seama că eu în memoria vizuală nu am aceste culori și efectiv nu am știut cum să potrivesc în anumite zone culorile. Eu am această paletă pe margine de culori, doar că și culorile ațelor sunt diferite, pentru că v-am mai explicat că în mulineu ele diferă puțin față de cum arată ele pe pânză. Și
chiar mi-am dat seama că nu știu de unde să o iau și cum să continui. Ca să pot să termin acest goblen, care este foarte frumos, m-am decis să-mi comand și eu aceste kituri. La început trebuie să recunosc că și eu mi-am spus că ar fi o idee cam trăznită, pentru că e clar că implică și o anumită investiție. Eu a trebuit să cumpăr aceste 2 kituri, dar până la urmă mi-am dat seama că și eu îmi doresc să cos acest model, pentru că e clar că acesta pe care îl voi coase va rămâne la verișoara mea, și am zis că și eu îmi doresc acest kit și îmi va prinde bine să-l cos și eu. A fost un lucru bun că mi l-am comandat, pentru că, într-adevăr, când este pânza necusută, noi putem să observăm mult mai bine aceste culori. Mi-am dat și eu seama, având ceva experiență, că la un moment dat, cu cât înainte să cos, îmi este din ce în ce mai greu să deosebesc culorile. Și de aceea noi, înainte de a ne apuca să coasem, chiar este bine să facem și o poză a goblenului nostru, a imaginii. Am făcut și eu de multe ori acest lucru, pentru că mă mai uitam când și când la culori, să pot să-mi dau seama de ele, dar în același timp noi ne imprimăm această imagine și în memoria vizuală și putem să deosebim mult mai ușor culorile. Iar eu acum, când mă voi apuca să cos, voi putea să deosebesc mai bine culorile, să-mi dau seama ce anume este necusut. Eu nu știu mătușa mea cum a cusut, cum a procedat atunci când a cusut aceste culori, dar eu va trebui să continui, și ca să continui ceva ce eu nu am cusut și nu am în memoria vizuală, mi-am dat seama că este foarte greu. De aceea mi-am comandat aceste kituri. Este bine și că voi vedea dacă într-adevăr este o diferență la final între cele 2 kituri, între modelul imprimat și modelul cu diagramă, dar voi putea să și termin acest goblen. Fiind și vacanță, vreau să mă țin de treabă, vreau să stau de el, să-l cos. Chiar dacă mai am și alte proiecte pe care probabil le voi alterna, voi putea să cos mult mai ușor, pentru că am acest model după care eu să mă ghidez. Noi avem pe margine paleta de culori, dar această paletă pe mine personal nu mă ajută foarte mult. Într-un fel percepe ochiul meu aceste culori care sunt aici pe cartela aceasta și în alt fel percepe ochiul meu culorile când sunt cusute pe pânză. Este bine când ne apucăm de un lucru să-l și încheiem, pentru că dacă lăsăm pe o altă persoană, s-ar putea ca acea persoană să întâmpine aceleași dificultăți de care vă vorbesc eu în acest moment. Bineînțeles că voi putea să-l cos, eu puteam să cos și fără să-mi comand aceste kituri. Vă dați seama că se putea, doar că eu am vrut să o fac într-un mod cât mai corect și având și acest canal de YouTube, mi-am spus că este util și pentru alte persoane să vadă acest lucru, să învețe din propria mea experiență. Acum eu nu vă sfătuiesc neapărat să faceți ce am făcut eu, pentru că sunt niște bănuți pe care trebuie să investiți, dar eu zic că este o investiție pentru mine personal care merită, dar singura dificultate este că să am și timp să le cos. Apar tot felul de situații când într-adevăr timpul devine foarte scurt și nu reușesc eu să mă organizez să și cos așa cum mi-aș dori. Se observă acolo unde este cusut și la fel se observă și unde va trebui eu să cos. Acest goblen am încercat și am testat seara undeva așa în amurg să pot să-l cos. Credeți-mă că nu deosebeam nicio culoare. De aceea este foarte important să cos undeva unde să am lumină naturală. De exemplu, în această zonă se vede unde sunt culorile mai deschise și unde sunt cele mai închise. Doar că diferența este destul de mică. Eu când am vrut să încep să cos, n-am mai știut dacă aceste culori într-adevăr au fost și cusute corect. Eu nu știu ce a făcut mătușa mea, cum le-a cusut, dar de obicei îmi place mie să testez, eu să verific, eu să știu sigur că ceea ce fac este corect. Și este clar că aici voi putea avea un ajutor mult mai mare.
în a deosebi aceste culori. La fel și în aceste zone se observă foarte clar că aceste culori diferă puțin. Culoarea de pe pânză nu are cum să semne perfect cu culoarea ațelor. Și de aceea ochiul nostru este indus în eroare și de aceea apare și această dificultate la coase. Și asta a fost dificultatea mea, să pot să potrivesc aceste culori. De asemenea, așa cum ați văzut la felicitarea de Paște, sunt foarte multe locuri unde noi avem o culoare sau un fir de pânză care este imprimat cu două culori. Jumătate o culoare, jumătate altă culoare și de aceea uneori trebuie să mai pierd timp și să stau să verific unde trebuie să cos, pentru că trebuie să-mi iasă cât de cât modelul așa cât să se îmbine frumos. La modelul cu diagramă, clar că acolo nu am prea multe dificultăți de acest gen, pentru că acolo știu clar unde este firul și cum trebuie să acopăr. Zic că v-ați lămurit. De ce am comandat eu două kituri identice? Am vrut doar să vă atrag atenția de ce este important, înainte de a ne apuca să coasem, să și verificăm modelul, să memorăm fiecare culoare, să știm clar unde anume vom coase și cu ce culoare, pentru că noi cu cât avansăm vom putea deosebi din ce în ce mai puțin aceste culori. Trecerile vor fi foarte, foarte apropiate și cu cât avem mai multe culori, cu atât dificultatea crește. La acest model avem 22 de culori și ambele kituri au identic același număr de culori, aceleași dimensiuni, deci nu se schimbă absolut nimic. Eu am această pânză deja pusă pe un suport, pe suportul pe care vi l-am arătat de curând că l-am achiziționat. N-am reușit să testez să cos concret la el, dar este clar că acest suport este foarte bun pentru cusut pe masă. Are mult mai bună stabilitate pe masă. Din nou, în această zonă m-am mai uitat și la fel nu știam foarte clar cu ce culori să cos. Nu știam dacă în anumite zone este un roz mai deschis sau puțin mai închis. Trecerile sunt foarte, foarte fine. Cred că se observă mai bine pe această pânză decât pe aceasta culorile. Și ele sunt la fel, sunt asemănătoare. E adevărat că e posibil de la model la model să existe o mică diferență, dar în mare eu zic că este la fel. Este un kit foarte frumos, elegant, va fi plăcut de avut așa în casă, dar e bine că atunci când vă alegeți un model de goblen, să vă gândiți foarte bine și la dificultățile pe care le veți avea în timpul coaserii. Și kitul cu diagramă este ușor de urmărit, dar și acesta are niște dificultăți. Să știți că atunci când vă apucați să coaseți un goblen, este bine să-l coaseți de la început până la sfârșit, să nu-l lăsați, să nu treacă o perioadă foarte mare de coasere. Dacă voi coaseți acum și reluați lucrul peste un an, 2, 3, va fi destul de greu să vă reapucați. Tocmai pentru că în memoria noastră vizuală unele lucruri se șterg în timp. Și eu am observat că dacă am o perioadă mai lungă de pauză, uit unele lucruri, uit unde am rămas, uit cum am cusut, uit în ce direcții, pentru că sunt lucruri firești. De aceea mă și apuc de ele să le cos când știu că pot să mă țin. Odată ce m-am apucat, vreau să le cos într-un ritm constant și să nu las să treacă foarte mult timp pentru a nu uita unele aspecte care după aceea îmi va fi greu să mi le reamintesc. Spor la lucru vă doresc, să ne reauzim cu bine. O zi minunată!